Sper că ne-am lăsat și astăzi să ne jucăm de alături de pisica care acum a tras în mine. Și alături de T-Rexy, aripi lungi. T-Rexy. Să veniți la baie cu mare drag, da? Oh my god! Să veniți în baie, vă aștept cu o mare putere. Eu mă dau un pic pe mut. Mă duc în baie la pisica. Să-i dau mare bătaie. Crede ea, e și față pisica. Ce să băia? Stați să băia pisica. Pisica. Oh, pisica. Am revenit! Karma! Bă, vine soarele în ochi. Ce mă face Nu o adică rece? pisica. Nu adică pisica. Pisica. Ai calculatorul fix lângă geam? Nu știu cum vezi la el, dar ok. Lângă el. Sunt cel mai nou la jocul ăsta. Bă, Dacă nu știați, noi Vă rog, suntem... nu întrebați de ce sunt așa nu. Bă, Taric, dă-i un pic stop. Ai dat? Taric, ai dat pauză la video? Nu, n-am dat. Dă un pic ca să zic ceva. Bine. Zicem prieteni de 10 ani, vreți? Da, băi, suntem prieteni de 10 ani. Cum adică? Hai să zicem că sunt prieteni de... Păi da, sunt pe videoclip, bă, ce vorbește acolo? Că suntem prieteni de 10 ani. Cine nu știe că suntem prieteni de 10 ani? băi, îi dau pagulem de la ține. Dacă nu știați, eu am 13 ani. Eu am 14 ani. Și Matei? Bă, nu se pune. Și tu Matei, câți ani ai? Zici tu ai. Matei? Ce? Cum așa se ani? De unde? Matei? Ce Matei, nu? Ce Cine e cu Matei vrei să zici? Nu știu cine e Matei, m-am încurcat. Da. Câți ani ai tu, T-Rexy? 17, ești mai mare decât noi, da, ești mai mare decât noi. Da. Da, te crede. Hai mă, că am 14 ani. Ai ca mine? Bă, nu, fără minciuni. Am 13 ani. Eu am 13, lol. Bă, am 12 ani. Ai 12, da. Chiar m-am... Bă, totuși am uitat. Noi eram prieteni de 13 ani cu Tarek. Și cu Matei de 12. Ce Matei, mai? T-Rex. Cu T-Rex e de 10. Și tu de unde știi că Matei are? Mă refer la un alt Matei. Dar tu nu ești. Nu crezi, prietenă. De unde știi? Si.
Bă, mă las pe pauză. Dar tu mă enervezi. Ce da să știați în bucătărie? În bucătărie e pisica. Am împiedicat ca Ronaldo. Da. Și eu odată la fel. Bă, tare. De ce? Holy moly. Nu mai pot. Nu mai pot. Nu mergeam scări lui pisica. Nu mai pot. Ceva să-mi dea un Pampers. LOL. Wow. Bă, vă dau un pic pe mut. Ok. Era pe la baie. Vanessa! Dai, mă uitat la Starky! Cine-i Vanessa? Bă, dar cine-i Vanessa? Tare. Sorry. Hai, Vanessa, ce vrei să zici? Am zis pisica, mă. Hai, Vanessa. Am dovadă pe filmare. Păi e... E sora ta? Nu! E sora ei! Pe noi o cheamă Mia în viața reală, dar colega mea este pisica. Mă. Mia, bro, ce Vanessa vorbește? Zici și tu. De ce să-mi spui? Bă, da, bă. Eu zic mai bine. Nu mai vreau ce asta, atât. Ia că te bat cu sabia de aer. Nu mai pot. O dea un pic pe mut, băieți, da? Bă, Matei e spam jumper. Bă, și cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați pe butonul nostru de like. De Și pa!